E și domn profesor. Pe deasupra. Acum e numai bun. Hai să vedeți chestii, să râdeți cu lacrimi. Am întâlnit situația asta de mii de ori la mine la cerul de la Momodere. Da, excepționale. Ai dreptate. Vântul e o energie. Că trebuie să fie și omul care să înțeleagă că e energie. Că dacă stai acasă și picură 3 picuri de ploaie. Da, am invitat un fotograf profesionist acum vreo săptămână și zice, vin la 11. Zic, eu stau aici de la ora 11 până la ora 17. Nu-i voie, David. Nu, puțin, nu-i voie aici. Aici nu-i voie, că după aia îți arăt, adică e voie, dar trebuie să te instruiesc. Nu, o să privească și o să și piloteze, stați liniștite. Și îi spun următorul lucru, stai frumos acolo. Și îi spun, zice, vin la 11, că mai târziu e nu știu ce, zic, perfect, la 11 îi princi. No, vin la 11, e o vreme fără vânt, nu știu ce, mole, și mă sun la 12 și ceva, nu, zice, știți, nu mai reușesc să vin la 11, că s-a schimbat planul și vin pe la 3. Zic, perfect, veniți la 3, vă aștept la 3. Acum, ce pretenții puteam să-i spun, că la ora 3 am văzut pe Institutul Norvegian de Meteorologie că aici sunt picuri de ploaie de 0,3 mm.